Bună ziua, frumoși mei berbeși, bine ne revedem, dragii mei. Astăzi vom vorbi despre de toate. Da, vorbim despre iubire, vorbim despre bani, vorbim despre sănătate în același video, după cum v-am spus acum ceva timp. Vom începe, bineînțeles, cu cei care aveți o relație, apoi cu cei singuri și apoi vom vorbi despre bani și sănătate. În descriere o să vă las minutul exact pentru fiecare dintre voi. Da? Și pentru fiecare categorie, bineînțeles. Ok, hai să vedem. Soare, luna, ascendent sau Venus în berbec. Ce se întâmplă sau, nu știu, cum se aspectează zona iubirii pentru cei care aveți o relație, dragii mei, pentru această perioadă. Iunie-iulie, de ce nu? Suntem deja aproape de jumătatea lui iunie, așadar să încercăm să ne conectăm cu cât mai mulți berbeci care au deja o relație, să vedem energia acestei perioade din punct de vedere emoțional. Hai să vedem, dragii mei berbeci. 7 de cupe. Regina de cupe. As de spade, wow! Se clarifică foarte multe dubii pe care le ai din punct de vedere emoțional. Unii dintre voi, cumva îmi vine să spun că rupeți toate dubiile pe care le aveți, toate iluziile pe care vi le făcuseți din punct de vedere emoțional, se clarifică într-un fel foarte matur, îmi vine să spun. În același timp vă maturizați din punct de vedere emoțional în ceea ce privește relația voastră sau partenerul de viață, da? Părerea pe care tu o aveai despre partenerul de viață devine una clară. Nu mai este așa cețoasă, îmi vine să zic. Situația acestei relații este una în care se clarifică foarte multe dubii din punct de vedere emoțional. Foarte pozitiv pentru că ajută, cum spun, simt că vei avea o claritate nu doar mentală sau nu doar emoțională, vor fi ambele foarte bine și foarte clare, îmi vine să spun, da? Deci și din punct de vedere mental vei ști sau vei înțelege de ce probabil ai fost foarte așa cumva cu capul nori sau de ce sentimentele tale erau confuze, pentru că 7 de cupe poate fi o carte de confuzie emoțională, da? Poate avea legătură cu faptul că reușești în sfârșit să te deschizi, pentru că dacă tu înțelegi de ce până acum ai simțit dubii în privința partenerului sau în privința acestei relații, da? Înțelegi sau cel puțin ajungi tu la o claritate și cumva tu singur îți dai verdictul ție și spui, băi, de ce oi fi fost atât de bănuitor, atât de, nu știu, multe lucruri în 7 de cupe este un exces de imaginație, un exces de iluzie, da? Și în momentul în care ajungem la o claritate din punct de vedere mental, ne punem întrebări și întrebări profunde din punct de vedere emoțional și ajungem la o concluzie. Tu ajungi la o concluzie și spui, ok, e momentul să mă maturizez sau e momentul să iau, nu știu, taurul de coarne dacă vrei și să deschid discuția despre dubiile pe care le aveam și pe care acum nu le mai am pentru că acum îmi este foarte clar. Mintea mea este foarte clară, da? Foarte interesant, îmi place ce văd, dragii mei. Marea Preoteasă, foarte bună intuiție, obiective noi, caleașca și 3 de cupe. Mulți dintre berbecii care au o relație, începând cu această lună iunie, lucrurile vor lua o altă turnură, îmi vine să spun. Relația va avea un obiectiv foarte clar. Un obiectiv înalt, un obiectiv, hai să spunem așa, foarte, foarte optimist, dar în același timp, nu știu, încrezător. Aici există foarte multă credință, există foarte multă intuiție în care berbecul, în momentul în care se clarifică și își clarifică partea emoțională, zice, acum știu ce am de făcut, acum știu ce vreau de la relația asta. Poate unii dintre voi porniți
pe noul drum al relației voastre cu o strânsă legătură emoțională, ca și cum ar fi între prieteni. Este foarte bine să fii prieten cu partenerul de viață, din punctul meu de vedere, cel puțin, pentru că atunci ai încredere să vorbești deschis, atunci nu ți este frică de consecințe, pentru că știi cu cine ai de-a face. Când partenerul tău de viață este și prietenul tău, ai încredere să-i spui anumite lucruri, n-ai cum altfel, tu n-ai cum să te deschizi față de cineva din punct de vedere emoțional atâta timp cât ai dubii. Dar în momentul în care ai văzut cu claritate ce simți cu adevărat și ce este real și ce nu este real din ceea ce simți, ai cunoscut cu adevărat sau ai ajuns tu la o concluzie cu adevărat în privința acestui partener, este clar că se întărește foarte mult zona de încredere foarte mare unul în celălalt. Și atunci e vorba despre, da, sună ciudat când spui prieteni, da, să fim prieteni, dar nu este ciudat, pentru că doar într-un partener care ți este și prieten în același timp, și partener de viață, și amant, și numește-l cum vrei tu, doar atunci poți să ai un obiectiv clar, pentru că știi cu cine ai de-a face. Și de-aia spun că aici mie mi se pare că se întăresc niște legături foarte profunde, pentru că aici Marea Prăteasă vine cu multă profunzime, către un obiectiv clar între ambii parteneri, pentru că se clarifică o anume situație emoțională. 5 de bâte avem în continuare, nebunul, iată noul drum și judecata. Dragii mei, o nouă, pentru mulți dintre berbecii care au o relație, aici vorbim despre un nou drum care să nu mai aibă de-a face cu nu știu, certuri de-astea tâmpite, cum zic eu, nu? 5 de bâte sunt contradicții de-astea tâmpite. Eu zic alb, tu zici negru, vorbim aceeași limbă, dar pare că vorbim limbi diferite, sunt neînțelegeri tâmpite, da? Așadar, toate acele neînțelegeri tâmpite par că veneau pentru că tu erai confuz, dar în momentul în care ai descoperit și ai învățat de ce, domne, să mai stau, sau nu știu, poate ți-ai zis de ce să mai stau să-mi fac filme în cap singur și să-mi produc contradicții în mine, când intuiția mea îmi spune cu claritate ăsta e drumul sau asta este ceea ce trebuie să fac. Acest nou drum, da, acest nou obiectiv pe care îl veți avea împreună cu partenerul de viață, este fără aceste bagaje, este fără aceste comportamente, ca și cum, hai să ștergem ce am făcut până acum, că am fost, nu știu, amândoi căpoși, există tensiuni între noi, îmi dau seama că poate eu participam foarte mult pentru că eram așa cu capul în nori și, nu știu, eram confuză, da? Și îmi fabricam niște iluzii în capul meu, dar de când am văzut totul clar, am hotărât între amândoi, pentru că aici vorbim despre un obiectiv comun, am hotărât amândoi să renunțăm la tensiuni. Cel puțin să încercăm să pornim această nouă cale, nou punct al relației, să-l pornim fără niciun fel de bagaj și cu o conștiință curată, da? Deci aici vorbim despre clarificarea multor neînțelegeri, îmi vine să spun. Pentru alții dintre voi sunt pur și simplu neînțelegeri da, neînțelegeri, ca să nu mai zic alte adjective, că întotdeauna găsesc foarte multe adjective pe 7 râs ale cupei și e de ajuns ce am zis până acum. Dar aici vorbim despre un nou parcurs sau o nouă relație între berbecul și partenerul de viață, una eliberată, una unde se face sau s-a făcut o reformă sau
o muncă de deschidere a conștiinței că vine să spun că suntem sau că merită, această relație merită să-i se mai dea o șansă, dar merită să-i se mai dea o șansă clară, o șansă de creștere, doar pentru că s-a analizat foarte multe. Uite ce avem aici, da? La capătul cărților avem 4 de cupe și justiția. S-a analizat foarte mult, s-au acceptat anumite lucruri, tot ce până acum poate nu îți plăcea în partenerul de viață sau la relația ta, au ieșit deja la suprafață în tine. În ultima perioadă, probabil comunicarea interioară a fost una foarte interesantă pentru unii dintre voi. Ați stat cumva de vorbă cu voi și cu toate dubiile voastre. Da? Eu simt aici că mulți berbeci care sunt într-o relație, da, au făcut o muncă interioară profundă, foarte profundă, foarte profundă, în ceea ce îl privește pe el însuși. Da? În contradicțiile și în iluziile lui și în telenovela lui. Nu a stat de vorbă cu partenerul de viață până când el nu s-a clarificat, da? Până când el nu a văzut cu claritate, berbecul nu a văzut cu claritate ce se întâmpla în mintea lui și în sufletul lui. Da? Și după aia, probabil că începând de acum se pune berbecul să deschidă discuția clarificatoare, discuția în care obiectivul să fie unul comun și în care să existe această, nu știu de ce simt mult această energie de prietenie. Da. Foarte frumos, îmi place ce văd la voi, dragi mei. Nu mai am altceva pentru voi. Trecem la cei singuri, să vedem, berbecuții singuri, ce se întâmplă, dragii mei, în această perioadă pentru voi, pe plan amoros, da, sentimental, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în zodia berbec. Hai să vedem. Pași de spade, ești cu ochii pe cineva, ce faci aici? 6 de monede, foarte interesant, și 9 de cupe. Unii dintre voi căutați, dragii mei, nu știu, vă văd căutând o anume stabilitate, dar în același timp e ca și cum, băi, parcă vreau ceva așa, să zicem, de la egal cu cineva, dar am nevoie de cineva care într-adevăr să fie așa pe placul inimii mele, da? Și berbecul caută. Cei singuri par că sunt în căutarea unei persoane cu care să aibă ceva stabil. Nu știu dacă veți găsi, vom vedea ce vor să ne spună cărțile în continuare, dar în principiu aș spune că ești în căutare. Ori deja ai pus ochii pe cineva și în această perioadă vei încerca într-un fel sau altul, dacă încep să mă încurc aici în firul în cablurile de la microfon, sper să nu dărâm nimic. Dacă deja ai pus ochii pe cineva, că prima impresie pe care am avut-o a fost, am simțit că ai pus deja ochii pe cineva și tot stai așa cu ochii pe persoana aia, o spionezi, poate pe rețelele sociale, poate nu știu, și încerci să fii așa foarte generos sau încerci să fii cumva să-i atragi atenția acestei persoane. Poți atrage atenția foarte bine, ești într-o energie foarte exaltantă, dacă vrei, nu știu dacă e corect în românește, dar ai o autostimă foarte bună, crezi că ai putea să cucerești această persoană, ar putea să fie, dar în momentul de față încă nu ai trecut la acțiune, ești doar în punctul în care ești cu ochiul pe mișcările acestei persoane, da? 4 de spade, foarte interesant. 4 de monede, hei, ce facem aici? 8 de monede.
Acum, dragii mei, că stați cu ochii pe cineva sau nu, sau sunteți în căutarea unei persoane, aici vedem o energie care nu prea te lasă să faci mari eforturi din câte observ. Sau poate tu faci eforturi să ieși din această stare, nu te văd într-o stare foarte plăcută. Ai niște fixuri, ori fixurile sunt în vreau un fel de persoană, nu știu, hai să spunem așa că tu ți-ai făcut un ideal al unei persoane și doar acel tipar sau acel ideal de persoană vei accepta. Da? Și aici vine partea interesantă, pentru că 4 de monede cum ne arată faptul că ești foarte fixat pe acel gen de persoană sau acel ideal. 4 de spade ne arată cât de multă energie consumi tu în a găsi doar acea persoană. 8 de monede ne spune că nimeni nu este perfect în această viață și indiferent dacă e să cauți perfecțiunea, probabil unii dintre voi, dacă acea persoană ideală care să-ți satisfacă, să fii mulțumit în totalitate de ea, trebuie să fii conștient că nu ai cum să, mintea ta n-are cum să rămână fixată doar și doar pe perfecțiune. Nu există perfecțiune. Nici nu este interesantă perfecțiunea. Cel mai interesant este imperfecțiunea, pentru că atunci găsești în celălalt, găsești în tine lucruri care poate nu ți-ai dat seama că trebuie să le lucrezi. Aici este vorba de fă tu întâi și întâi munca cu tine însuți în a te deschide cu adevărat către în a te deschide din punct de vedere emoțional, nu în a te deschide doar către acea persoană pe care tu o ai acolo ca standard. Da. Cam asta ne spun aceste cărți. Hai să vedem încă 3 cărți pentru voi. Împărăteasa, wow! 6 de spade și regele de monede. La capătul cărților avem 10 de cupe. Dragii mei, eu cred că mulți dintre voi vreți o relație. Vreți, fără nicio îndoială vreți o relație. Dar, wow, foarte interesant. Uite ce am spus până acum. Avem 4 de cupe aici. Vreți o relație, dar cu cineva pe care îl aveți acolo idealizat. Unii dintre voi probabil că ați avut o relație foarte frumoasă, foarte fericită cu cineva. A fost ca și cum ați fost foarte împlinit din punct de vedere emoțional cu acea persoană. Da? Dar, din câte observ, tu încă n-ai reușit să treci peste acea persoană. Pentru tine acea persoană a fost persoana ideală, persoana aia nu mai există în viața ta, nu știu dacă vorbim despre faptul că a plecat poate în altă țară sau poate pur și simplu s-a terminat relația, te-a părăsit, aici există traume pentru unii dintre voi. Ideea care este că toate aceste bagaje există în tine. Ți este foarte greu să treci peste acea relație perfectă pe care ai avut-o și de aia ai rămas cu acest ideal. Încă ai prezentă în mintea ta subconștientă, cel puțin, există acea persoană, da? Atenție, poate ar trebui să-ți îndrepți atenția către tine și să vezi cum poți să faci să meditezi profund, să treci peste, da? Nu, aici nu văd sfaturi ca și cum ți se spune încearcă să mergi să faci terapie ca să poți să te descarci de această, să te detașezi, pentru că aici este vorba de un atașament extraordinar de mare față de acel ideal de femeie, acel ideal de bărbat, sau dacă n-a existat o relație cu această persoană, este vorba despre eu vreau persoana perfectă, pentru mine nu încape
în mintea mea să primesc pe altcineva în viața mea dacă nu este perfect. Dragii mei, nu vreau să mai insist pentru că am zis deja că nu există persoană perfectă. Este vorba doar despre a încerca tu cu toată fixația ta sau fixismul tău către acel ideal să încerci să vezi că de fapt nici tu nu ești perfect și nici nimeni și nici nu e ok să fim perfecți pentru că este plictisitor. Încearcă să meditezi. Meditează asupra acestui ideal de persoană pe care o vrei în viața ta. În cazul în care, hai să vedem că am spus la început că unii dintre voi poate sunteți deja cu ochii pe cineva, e posibil pentru unii dintre voi acea persoană pe care voi ați pus ochii, nu aș spune că sunteți îndrăgostiți, nu, nici pe departe, e pur și simplu un fel de satisfacție personală. Băi, îmi place persoana aia, nu pot să o am pentru că nu pot să o am, îmi place din ce în ce mai mult. E posibil ca acea persoană să fie într-o relație deja, da, poate să fie căsătorită, persoana poate să aibă copii, deci există aici probabil pentru unii dintre voi și e ca așa când te mănâncă în stomac și te mănâncă la ego, nu? Și spui, băi, chiar persoana asta care îmi place mie și așa e căsătorită, da? Ei bine, aici sfatul este, vezi de treaba ta, sfatul este renunță, da? Nu îți mai bate capul și încearcă într-un fel sau altul să lași, da? Lasă în urmă. Renunță la a te gândi la persoana asta dacă nu este o persoană cu care tu vei putea avea vreodată ceva. Renunță și îndreaptă-ți privirea către a căuta pe cineva care să-ți ofere acea relație stabilă despre care vorbeam la început, da? Caută pe altcineva, pentru că această persoană pe care tu ai pus ochii nu e disponibilă, da? Despre asta e vorba aici. Hei, foarte interesant și la voi, dragii mei berbeci, nu pot să spun altceva. Hai să vedem bănuții și sănătatea pentru toți berbecii. Banii și sănătatea în această perioadă. Iunie, iulie, să zicem așa, suntem deja la jumătatea lui iunie aproape. Hai să vedem, berbeci, soare, luna, ascendent sau Venus în berbec, cad cărțile foarte mult. Ce se întâmplă pe bani și pe sănătate la voi? E agitație pe aici, din câte observăm în această categorie de a vieții, da? Roata norocului, schimbări. Vin schimbări sau tu ar trebui să schimbi cumva ceva în proiectele tale, în obiectivele tale. Pentru unii dintre voi e vorba despre asta. Pași de spade. Mie vine să spun să investighezi un pic mai mult cum ai putea tu să faci o schimbare. Nu neapărat să faci o schimbare importantă, așa cum vine Cartea Moartea, este o schimbare radicală, dar roata norocului nu este o schimbare totală, radicală. Da? Adică dacă până acum ai făcut, nu știu, erai profesor, de exemplu, acum te faci, nu știu, constructor. Nu e vorba despre asta. Aici e vorba despre a te adapta sau a-ți readapta făcând anumite schimbări în proiectele tale. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre o călătorie, de ce nu o călătorie în străinătate, pentru alții dintre voi pot fi cursuri aici, da, și cu pajul de spade, studii noi, studii în străinătate, de ce nu putem să vorbim despre asta. Ar putea să vină răspunsuri din străinătate pentru alții dintre voi. Da, pot fi mesaje, venite de departe în privința unei, n-aș spune neapărat colaborări, dar hai să spunem așa, pentru că este foarte mult, îmi sună foarte mult vibrația studiilor. Pentru unii dintre voi ori voi căutați
faceți studii online, nu știu, v-ați înscris pe o plataformă online să studiați sau v-ați înscris la o facultate, nu știu, la Oxford, dau și un exemplu, așteptați un răspuns de ceva vreme, ei bine, vine răspunsul acum, da? Este vorba despre o mutare sau o plecare în străinătate pentru unii dintre voi care are legătură cu studiile. Dacă nu e vorba de străinătate, e vorba despre studii online, să rămână clar. Rege de cupe, cavaler de bâte și judecata. Aici sunt foarte multe discuții din punct de vedere al, nu știu, al afacerilor, al jobului. Aici vorbim foarte mult de informații, discuții, negocieri ar putea să fie pentru unii dintre voi care aveți afaceri în străinătate sau care aveți proiecte cu bătaie lungă. Vorbim despre reuniuni de persoane unde probabil să se clarifice niște, hai să spunem așa, niște n-aș spune neapărat probleme, dar dacă până acum au existat anumite suișuri și coborâșuri în avansul vostru sau în a cădea de acord, a semna un contract, acum, în această perioadă, energia se schimbă într-un fel sau altul, veți fi contactați, veți sta față în față cu persoanele respective cu care trebuie să negociați sau cu care trebuie să plecați la drum la acest nou obiectiv pe care îl aveți. Este vorba despre multe lucruri. Pentru unii dintre voi poate fi, după cum am zis, mutare în străinătate, să faceți o facultate acolo sau cursuri. Poate fi o afacere pe care o ai deja pe rol sau ești în investigații și zici, băi, mi-ar plăcea să deschid o afacere, nu știu, în Spania, acum, că sunt aici, dau un exemplu, da? Încep să-mi caut contacte, să văd cum e legislația în țara respectivă, încerc să găsesc persoane cu care să vorbesc și aici se vede, se accentuează această reuniune cu persoane, da? Că e online, că este față în față, pentru fiecare dintre voi poate fi diferit. Dar cert este că se clarifică niște neînțelegeri, ar putea să fie, da? Sau tu vei putea vedea ce ai de făcut de acum înainte. Dacă faci anumite schimbări în proiectele tale, vei ști cum să acționezi. Vei ști pe unde trebuie să o iei de acum înainte cu proiectul tău. Azi de monede, 2 de bâte, 10 de monede. Dragii mei, unii dintre voi, la capătul cărților avem 5 de cupe. Aici avem un proiect sau, nu știu, ați încercat să inițiați ceva care n-a funcționat și sunteți cumva așa într-o energie destul de căzută, îmi vine să spun, destul de tristuță. E ca și cum o dezamăgire. Ești dezamăgit de proiectul tău, ești dezamăgit de tine, ești dezamăgit de ceva ce ai vrut să inițiezi și nu ai reușit. Dar, după cum am spus, există foarte mare posibilitate pentru unii dintre voi cu o mică schimbare sau o readaptare a acelui proiect să inițiați, pentru că aici avem o nouă inițiere, un nou proiect, pentru că trebuie să cauți niște informații. După ce ai găsit informațiile, treci la acțiune și acțiunea conduce, erau așa, ok, acțiunea conduce la ceva palpabil, nu mai este aici doar am viziune, am viziunea acelui proiect, viziunea de viitor, dar sunt dezamăgit, am fost dezamăgit, nu mi-a mers până acum. Dar acum, văzând, căutând, fiind atent, da, investigând, trecând la acțiune aici, devine ceva palpabil acel proiect. Acest proiect îți deschide noi
Îmi vine să spun nu noi căi, ci îți deschide cumva pofta de a fi din ce în ce mai ambițios, îmi vine să zic, dar nu e vorba despre materialism aici, că o să fiu așa ca un berbec care mă dau cu capul de gard până când ajung aici la să fac avere. Nu, e vorba despre acum văd, sunt conștient de tot ceea ce îmi lipsea, informațiile care îmi lipseau, claritatea mentală, nu știu, mi-am schimbat și eu poate percepția, concepția aici, am schimbat anumite lucruri în proiectul meu, da? Deci aici vorbim despre schimbări mici sau mari pentru alții dintre voi care vor conduce, dragii mei, la câștiguri, vor conduce la o energie foarte bătăioasă, ambițioasă, cu un obiectiv foarte clar. Cam asta este ceea ce ne spun aceste cărți, da? Deci aș spune că este o lună foarte bună pe toate planurile din câte observ aici, da? Indiferent că poate, da, ești așa cu o cădere de calciu, ești dezamăgit, indiferent că vezi paharul pe jumătate gol sau ești mai trist și așa, nu văd piedici. Nu văd piedici din cauza faptului că ești mai decăzut. Nu, dimpotrivă, ambiția este mai mare și ceea ce tu vei descoperi sau ceea ce deja ai descoperit, care te-a făcut să vezi că trebuie să schimbi cumva cursul acelui proiect, aici vedem că totul se termină într-un 10 de monede care înseamnă succes. Avem succes aici în două cărți, da? Și caleașca ne indică un succes și 10 de monede ne indică un succes financiar, da. Poate fi vorba pentru unii dintre voi despre, dragii mei, după cum am spus, că te primești un e-mail sau o scrisoare de la facultatea respectivă și începe acele cursuri, da, în străinătate. Poate fi un job în străinătate, deci fără nicio îndoială vorbim despre distanțe pentru unii dintre voi. Sau pe lucru online, de ce nu, poate fi pentru alții dintre voi, da. Sunt foarte multe de spus, dar bineînțeles cum nu este o etalare privată sau, mă rog, personală, nu pot să dau amănunte concrete, da. Poate fi, unele mesaje pot fi foarte bine, rezona foarte bine cu unii dintre voi. Acum, pe partea sănătății, dragii mei, pentru unii dintre voi simt că se termină cumva o perioadă instabilă din punct de vedere al sănătății. Aveați momente când a fost o fluctuație așa de, băi, parcă sunt bine, îmi fac analizele, mi iese totul ok, după aia, după un timp, eu simt că nu am energie, deci aici exista nu știu, suișuri și coborâșuri în ceea ce privește sănătatea pentru unii dintre voi. Exista un dezechilibru, îmi vine să zic, sau veniți dintr-o perioadă de dezechilibre, de neînțelegeri, nu înțeleg de ce mă simt așa, analizele mi-e bine, dar eu mă simt nașpa, nu știu, aici exista ceva. Până în momentul în care ai început să fii foarte atent la fiecare mișcare. Probabil că unii dintre voi ați fost foarte atent la, păi asta puțin să văd eu ce am făcut în ultima perioadă de sănătatea mea părea că nu este, că e mai precar așa decât era de obicei. Și probabil că sunteți dispuși sau ați făcut-o deja, ați fost foarte atenți și ați început să căutați motivele pentru care vă simțeați cum vă simțeați. Aș spune că era doar un dute vino din punct de vedere al, nu neapărat că era un dezechilibru emoțional, pentru unii dintre voi probabil că era doar un dezechilibru hormonal pe care probabil le veți descoperi în această perioadă. Nu știu, avem vești aici. Probabil că ori în această lună ai hotărât să-ți mai faci din nou niște investigații sau să-ți faci niște analize din nou, pentru că e posibil să vorbim doar despre un dezechilibru hormonal, da?
care, din cauza agitației, faptului că nu stăteai locului, erai tot timpul în acțiune, poate nu prestai atenție foarte mult la ce-ți spunea intuiția ta. Probabil că intuiția ta spunea, băi, vezi că alegi prea mult, băi, vezi că te extenuezi prea mult, vezi că ești tot timpul în acțiune, tu nu te odihnești. Nu știu, aici tu ai văzut multe lucruri sau le vei vedea în această perioadă, da? Vei înțelege multe lucruri în această perioadă. În cazul în care așteptați, nu știu, hai să zicem așa, răspuns de la analize sau alte investigații pe care vi le-ați făcut, aici vedem că totul iese corect, totul iese bine, nu e niciun fel de problemă de sănătate din câte se observă. Este doar, probabil, o decădere pentru că tu nu ai avut cumva grijă de tine, nu ai avut grijă de odihnă, nu ai avut grijă de... ai fost foarte mult în acțiune, te-ai extenuat singur, dar aici vei înțelege și probabil că mulți dintre voi în această perioadă vă puneți foarte serios aici să aveți grijă de corp. Ce înseamnă corp? Aici avem pământ în 10 de monede, da? Ca toată familia să fie bine din punct de vedere fizic. Ce înseamnă? Mâncăm sănătos, nu știu, poate mă duc și îmi pun, nu știu, îmi cumpăr un teren și mă mut la casă, de exemplu, sau îmi iau o grădină și îmi pun acolo berdeață ca să mâncăm mai sănătos, da? Deci aici vorbim despre o trezire că e momentul să ai grijă de corpul tău, dar nu ți-o zice nimeni, tu singur începi să fii foarte, foarte atent. Foarte pozitiv uitarea voastră pe toate planurile, dragii mei, și emoțional, și financiar, și al sănătății. Îmi place ce văd, nu mai am altceva pentru voi, vă pupăcesc și ne vedem data viitoare. Ciao!